Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi vom face un vlog cu dulciuri. Haideți să începem. Extra vlog franțuzesc. Na, stop Franța. Bine, hai, gata. Bun, vom începe cu asta. Aceștia sunt bănuți de ciocolată. Da, sunt niște bănuți de ciocolată. Voi știți ce sunt ăia bănuții de ciocolată. Da. Dacă vă place vlogul, dați like și Ca să abonați-vă. avem foarte mulți samurați. Hai să deschidem. Eu am deja Ce 79. vrei? Nu uitați. Dacă vă place, Eu o să dați iau like. din asta. Stai. Dacă vă place, dați like și abonați-vă. Chiar acum abonați-vă. Eu cred că o să iau monede împreună de ciocolată. Eu vreau cu aur. Și eu vreau cu aur. Ah. Hai să vedem. Da, chiar se desface greu asta. Dacă nu pot... Ia! Am reușit. Eu nu încă. Ia ajută-mă și pe mine, că eu nu pot. Așa, să... Stai, ce? Nu pot să desfac asta. Mă ajuți? Imediat. Uf, dar ce greu. Ia uite că am reușit și eu. Uite, am reușit. E atât de greu. Am reușit din prima. Și eu am reușit. Îmi plac bănuții de ciocolată. Yummy! Pune în partea asta. Așa. Bun, să începem cu următorul. Care vrei să fie? Alege tu. Aoleu. Aoleu. Să aranjăm... este bine. Bine. În cazul din aceste bomboane, Prima dată continuăm cu acesta. Sunt de la Milka. să vedem ce poate fi. Ce poate? Ei, stai. O să desfac eu. Mă pricep să desfac anumite. Wow! Ce tare! Sunt colorate. Precum curcubeul. Ia! Care gustos! Hai să punem capul acolo înapoi. Așa. Oh my god! Ce tare e! Taram! Am terminat. Nu încă foarte multe bomboane. Bun. Următorul vor fi aceste napolitane. Franțuzește. Nu sunt franțuzești. Am luat de la Supermercato. E un magazin din Franța. Nu e din Franța. E din... Cred că e din Anglia. Nu știu. Cred că e din Anglia. Așa cred că e. Bă, dar... Hai să încercăm o dată să desfacem din partea asta. Așa. Doamne, ferește, ce mă sperie. Uau, ce tare arată! Arată super delicios. Wow! Are ciocolată în interior. Să testăm. Nu putea fi mictură am făcut. Un gust mega delicios. Fantastic. Continuăm cu Nu! Alea-s gume.
Ah, bă, da. Mentolate. Vrei să mâncăm? Astea încerci sunt și tu? dulciuri? Sunt gume mentolate. Vrei să guști? Nu. Nu înțeles că nu. Le pui în șervețelul ăsta dacă nu-ți place. Da? Dacă e prea mentolat și nu-ți place, apoi... Dar nu vreau să gust. Acolo nu gustăm. Ok, o să gustăm. Hai. Voi folosi foarfeca pentru asta. Stai așa. Desfac eu. Oh my god, ce mare este punga. Vreți să mâncăm toată punga? Băi, eu n-aș vrea să mănânc toată punga. Doamne, dar nu am desfăcut bine. Firar. Iar că e firar. Ia uite. Da, da. Da. Vreau să... Da, bine. Vreau să iau Și eu vreau să iau o din asta. Crezi că are gust de portocale? Spuneți-ne voi în comentarii și Da, abonați-vă. are gust de portocale. Bineînțeles că are gust de portocale. Că sunt în ambalaj portocaliu. Eu cred că... Noi îi mai spunem și Asta e oranj. cu lămâie. Asta e așa că nu mai știu. Delicious! Conțin fructe. Da, dar și nesănătoase. Nesănătoase. Vom începe cu astea! Continuăm. Oh, arată super. Haide, odată, haide. Da, dai, de cum se desformă astea? În fine, nu le uzit, încă nu sunt măcar două. Astea sunt, cred că, lipite. Lipit. Sunt alune lipite. Așa, hai să scoatem și din astea. Bine. Hai să pustăm. Dacă sunt suficient de mentolate. Sunt bune, dar dacă nu-ți plac, o să punem în șervețelele astea. În șervețelul ăla. Dați like și abonați-vă dacă vă place această gumă. Da. Dacă ați mâncat vreodată. Wow, cât de mare e! Atât de mare. E bună? Înghiți sau nu? Nu o înghiți. Dar când nu mai are gust, o arunci la gunoi. Uite, vezi, nu e așa mentolată. Wow! Da. Nu mai are gust. Aici. Aici. Deja am o respirație fresh și proaspătă. Da. Doamne ferești. Da. Bun. Și ultimul, dar nu cel din urmă. Sunt acele chipsuri crocante. Hai să le desfacem cu foarte, dacă nu. Stai să mai îndă puțin. Să-i prea îmbolbit. Sunt chipsuri de la Mica. Da, și de la Super Mercat. Plan că nu uit numele. Cu 30% mai puține grăsimi. Da, doar. Nu știu dacă sunt cu 30% mai Au! puține grăsimi. Doamne. Te-ai tăiat? Nu! M-am tăiat. E data viitoare, fii atentă. Dar nu m-am tăiat. Doamne. Trebuie să ai grijă, că altfel te tai. Nu, mă doare aici că... Wow, cum arată. E ca foarte delicios.
Da. Super. Super! Foarte gustos. Super! Dacă mai vrei eu unul. Da. Nu cred că avem suficient spațiu pentru toate dulciurile alea pe masă. Nu. Însă cel puțin napolitanele. Nu aș crede așa ceva. Da. Bun. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați like, subscribe și câte vreți voi de like-uri să ne dați. Nu uitați să dați și pe pagina de Facebook a Sofiei. Soioare mele! Încă o să-și facă pagină de Facebook. Da. O O să-mi fac 100 de abonați și o să sărbătorim un moment cu tort și cu o luminare cu 100, cu numărul 100 și o să sărbătorim! O să fie ziua noastră! Și o să sărbătorim acel moment și o să fie momentul nostru de gloria la abonaților de 100 de abonați! să ne facem și o pagină de Instagram. Da. Bineînțeles. Dați follow pe Instagram și pe Facebook și abonați-vă la canalele noastre. Și înainte, dați 300 și vreau să adunăm. Câte like-uri vrei să adunăm? 50.000 de like-uri! Dacă strângem 50.000 de like-uri, terminăm sezonul 2 din cabană. Pe asta încercam să spun. Nu asta. Aia n-are treabă. Ok, dacă v-a plăcut, trebuie să închidem. Deja trebuie să aflăm, mama, cât succes avem. Bun, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați like și subscribe și câte like-uri vreți să ne dați. Ok, pa!